Așa cum știți, în fiecare an, în luna decembrie, se schimbă mersul trenurilor de călători. Din acest an, Autoritatea de Reformă Feroviară, la masă cu CFR Infrastructură și CFR Călători, a încercat să optimizeze și să găsească niște soluții de optimizare a timpilor de călătorie pe calea ferată. În acest context, pot să vin cu trei elemente de noutate pe trei destinații intens solicitate. E vorba de București, Cluj, București, Suceava și București, Iași, în care timpii de parcurs au fost diminuați, pe de o parte prin mici lucrări la calea ferată care au eliminat restricțiile de viteză, dar și prin timpii de staționare din stații sau prin eliminarea unor opriri care nu erau neapărat niște opriri comerciale. Pe București-Cluj-Napoca vorbim de un tren de noapte, un tren expres de noapte care și-a redus timpul cu o oră și jumătate. Întreaga distanță va fi parcursă în aproximativ 9 ore și 20 de minute, însă practic cel mai spectaculos exemplu este pe București-Suceava, unde în momentul de față trenul parcurge distanța în 6 ore și 40 de minute, iar în noul mers scade sub 6 ore la 5 ore și 40 de minute. Este, dacă vreți, un tren expres care unește reședințele de județ din Moldova, unește aceste reședințe cu București. Va opri în Ploiești, în Buzău, în Focșani, în Bacău și în Suceava. Pentru celelalte trenuri, reducerile sunt între 5, 10, 15 minute, dar procesul continuă pe măsură ce eliminarea restricțiilor de viteză se va efectua. Aceste noutăți apar în noul mers al trenurilor, care intră în vigoare în 11 decembrie și va fi funcțional, dacă vreți, pe tot parcursul anului 2017. Mai sunt și alte reduceri. Este adevărat că aceste reduceri sunt strâns legate de calitatea căii ferate și pe măsură ce lucrările de reabilitare și de modernizare a coridoarelor feroviare se vor finaliza, atunci vom vorbi de reduceri semnificative. Cel mai bun exemplu rămâne în continuare și se păstrează în noul mers al trenurilor legătura București-Constanța, care se va parcurge în mai puțin de 2 ore și în următorul interval, și după finalizarea lucrurilor la podurile dunărene și în două stații de pe parcurs, chiar la o oră și 45 de minute.